Valea Albă, part 2. De acolo am coborât noi, adică eu solo. Crucea Caraiman. Micuță, dar se vede. Iar aici Hăul Văii, Hăul Văii Albe. Un loc înfricoșător unde au murit foarte mulți oameni. Poteca Brâului Coștila, pe unde mă voi aventura eu. Și voi ajunge la ultimul vârf, zi și colțul lui Gelepeanu. Acela de acolo. Valea Albă. Peisaje splendide.